am găsit în Domnul fericirea, am găsit mărețul har divin, am găsit în Iisus mântuirea, ce-am căutat-o de atâta timp. Am găsit în Iisus adevărul, când inima mi-am deschis. Pace sfântă, binecuvântarea, de la Domnul l-am primit. Glorie Iisuse ție, aleluia, în veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. Glorie Iisuse ție, aleluia, în veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. Când furtuna vine peste mare și când vânturile grele bat, spune-mi, Doamne, cum să pot eu oare marea vieții s-o străbat. Când păcatul amenință lumea, și sfârșitul va veni curând, nu mă tem că Tu ești lângă mine, Tu ești scutul meu oricând. Glorie Iisuse ție, aleluia, veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. Glorie Iisuse ție, aleluia, veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. La credință vin acum de grabă, nu mai sta nepăsător mereu. Azi eu știu că Iisus mă iubește și El e în sufletul meu. Am găsit în Iisus adevărul, când inima mi-am deschis. Pace sfântă, binecuvântarea, la Domnul am primit. Glorie Iisuse ție, aleluia, în veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. Glorie Iisuse ție, aleluia, veci mărire. Tu ești a mea fericire, aleluia, aleluia. Lăudați să fie Domnul! Dragi frați și surori, iată și în această seară, prin îndurarea Domnului, ne aflăm aici în casa Lui și cred că fiecare dintre noi putem să spunem în această seară că Domnul a fost de partea noastră. Stau și mă gândesc unde am fi noi astăzi dacă Dumnezeu n-ar fi vegheat asupra noastră, dacă nu ne-ar fi păzit, dacă nu ne-ar fi ocrotit. Și privind în urmă la viețile noastre, recunoaștem că în orice clipă, în fiecare pas, în fiecare moment, în fiecare ceas, Cel care a vegheat asupra noastră e Dumnezeu. De aceea cred că împreună putem să ne unim cu toții într-o rugăciune de mulțumire și cu recunoștință în inimă să zicem: Doamne, îți mulțumim pentru tot ce ai făcut în viețile noastre.
E un mare har în seara asta să poți să te numești copil al lui Dumnezeu. E mare har să trăiești cu speranța că va veni o zi când se va termina existența pe pământul acesta și vei pleca la ceruri. De aceea împreună, având în vedere tot ceea ce a făcut Dumnezeu pentru noi, vă provoc să ne unim într-o rugăciune să mulțumim Domnului. Și de asemenea să cerem prezența Lui peste tot ceea ce va urma. Vrem ca în această seară cuvântul Lui să fie binecuvântat. Am dorit ca în această seară cântarea de laudă să răsune în mijlocul nostru. Orice inimă care este ei să fie cercetată de Duhul Sfânt. Și dacă e cineva în seara asta supărat, întristat, împovărat, Dumnezeu să elibereze, să dea bucurie și cu toții să fim în această seară înălțați în sufletele noastre. Haideți să ne unim împreună să mulțumim Domnului. Amin. Îți mulțumim, te lăudăm și te slăbim. Da, două strofe. Aleluia, slavă ție, Doamne, mărire numelui Tău. Slavă. Amin. Dragi frați și surori, haideți să deschidem împreună Sfânta Scriptură și vom citi în această seară Psalmul 44. Până deschidem Sfânta Scriptură, vom lăuda pe Domnul dintr-o cântare, pagina 578, Psalmul 44. Picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat.
genunchez la tronul tău, copleșit de uimire scăldat, în iubire eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să genunchez la tronul tău, copleșit de uimire scăldat, în iubire eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Psalmul 44, fiii lui Core spuneau în felul următor: Dumnezeule, am auzit cu urechile noastre și părinții noștri ne-au povestit lucrările pe care le-ai făcut pe vremea lor în zilele de odinioară. Cu mâna ta ai izgonit neamuri ca să-i sădești pe ei, ai lovit popoare ca să-i întinzi pe ei. Căci nu prin sabia lor au pus mâna pe țară, nu blațul lor i-a mântuit, ci dreapta ta, brațul tău, lumina feței tale, pentru că îi iubeai. Dumnezeule, Tu ești împăratul meu, poruncește izbăvirea lui Iacov. Cu tine doborâm pe vrăjmașii noștri, cu numele tău zdrobim pe protivnicii noștri, căci nu în arcul meu mă încred, nu sabia mea mă va scăpa, ci tu ne izbăvești de vrăjmașii noștri și dai de rușine pe cei ce ne urăsc. Noi în fiecare zi ne lăudăm cu Dumnezeu și purul slăvim numele tău. Amin. Haideți să reocupăm locurile și împreună să mai lăudăm pe Domnul dintr-o cântare. Din neam în neam ești adăpost, celor ce se încred în tine, tu vieții mele scut ai fost, când vânturi au bătut în mine. Din neam în neam ești adăpost, celor ce se încred în tine, tu vieții mele scut ai fost, când vânturi au bătut în mine. Tu ești cetățuia mea, tu ești adăpostul meu, de mii pot chiar să fie. Rămân sub ocrotirea ta, din tine fac nădejde vie. Tu ești cetățuia mea, tu ești adăpostul meu, o lumină noaptea grea, tu, o Doamne, îmi e scăpare în ceasul greu, zidul tare din jurul meu. Tu ești cetățuia mea, tu ești adăpostul meu, ceasul greu, zidul tare din jurul meu.
Dragii mei frați și surori, vrem și în această seară să continuăm să ne rugăm și stau înaintea dumneavoastră și vreau să vă îndemn să ne rugăm pentru cei care trec prin suferință. Psalmul 44 prezintă lucrările pe care Dumnezeu le-a făcut. Versetul 1 spuneau fiii lui Core: am auzit cu urechile noastre și părinții noștri ne-au povestit. Știți ce? Lucrările pe care le-ai făcut pe vremea lor în zilele de odinioară. Și versetele următoare care au fost citite prezintă măreția lui Dumnezeu. El a fost acela care și-a călăuzit poporul, a fost acela care a dat izbândă și a dat biruință, că într-adevăr Dumnezeul nostru este mare. Avem și în această seară mai multe bilete care au fost trimise aici la anvonul casei Domnului și sunt oameni care trec prin suferință. Am stat și m-am gândit de multe ori la cei care trec prin probleme și am zis: Doamne, s-ar putea mâine să fiu eu. Chiar astăzi am primit un telefon și cineva m-a anunțat despre un prieten de-al meu care am fost împreună studenți, am stat în același cămin, a studiat aici la Timișoara medicină, foarte aproape de Timișoara. Apoi, sigur, a dat examenul de rezidențiat și a plecat la Cluj, a terminat acolo și profesa ca și medic. Azi noapte a avut un grav accident de mașină, a lovit, a intrat frontal într-un camion și astăzi medicii sunt rezervați în privința șanselor de supraviețuire. Și am stat și m-am gândit de o vârstă cu mine, am zis: Doamne, de câte ori n-am fost eu pe drumuri și nu doar eu, și dumneavoastră, care n-ați circulat și Dumnezeu a avut milă. Iată, sunt oameni care trec prin suferință și prin probleme, dar în această seară vreau să vă spun că Dumnezeul nostru poate totul. Așa cum fiii lui Core au spus, urechile noastre au auzit despre minunile pe care Dumnezeu le-a făcut. Noi astăzi toți cu întreaga biserică putem să spunem că de atâtea ori Dumnezeu ne-a ascultat. Ne-am rugat aici în biserică pentru atâția și în această seară noi știm că Dumnezeu continuă să ne asculte, că El este atotputernic. Haideți împreună să mijlocim pentru cei care sunt bolnavi, unii la spitale, alții la casele lor. Să ne rugăm și pentru copiii care nu mai ascultă astăzi de părinți. Și ei sunt bolnavi din punct de vedere spiritual. Sunt mai multe bilete în care părinții ne spun despre copii care s-au depărtat, nu mai vor să audă de biserică, de Biblie, de pocăință, nu mai vor să asculte de părinți. Noi ne rugăm ca Dumnezeu să-i atingă și pe ei, că Dumnezeul nostru poate. De aceea implorăm în această seară mila și bunătatea lui Dumnezeu peste tot cei care sunt bolnavi. Dumnezeu să aibă milă de ei. Vă amintiți dumneavoastră că la scăldătoarea Betesda, din când în când îngerul Domnului cobora și tulbura apa? Și Biblia spune că primul care se cobora în scăldătoare pleca acasă sănătos și vindecat. Noi astăzi nu vorbim despre un înger, noi astăzi nu vorbim doar despre o scăldătoare, noi astăzi vorbim despre puterea lui Dumnezeu, care poate și la județean, poate și la municipal, poate și la casa ta, poate oriunde pretutindem pe pământul acesta să-și întindă mâna și rugăm: Doamne, ai milă! Haideți să ne ridicăm în picioare și împreună, dragii mei, pentru cei care sunt în suferință, pentru cei care trec prin probleme, să te gândești în această seară că dacă tu ești bine, s-ar putea mâine să ajungi în suferință. Mijlocește ca și cum ar fi copilul tău, ca și cum ar fi fratele tău, ca și cum ar fi cineva din familia ta. Aici, dragii mei frați și surori, putem să demonstrăm că suntem o familie, că simțim unii cu alții. De aceea, cu credință, împreună, să ne rugăm pentru toți cei care sunt în probleme. Amin.
Amin. Amin. Amin. Înainte de a intra în serviciul divin din această dupămasă, aș vrea să citesc puțin din această scrisoare care a ajuns acum mai spre sfârșit, înainte de a ne închina Domnului și a aduce cererile. Scumpă biserică, în urmă cu câteva luni de zile, ne-am rugat pentru un băiat rebel din Germania, din orașul Strubing. Pe băiat îl cheamă Reini. Acest adolescent a fost robit de patima drogurilor, dar la un moment dat s-a hotărât să își schimbe viața și a fost cel care a decis să încheie legământ cu Domnul. Slăvit să fie Domnul pentru că a ascultat rugăciunile tuturor fraților, surorilor și a celor care am fost alături de familia aceasta și ne-am rugat pentru această situație. Spunem din toată inima, slăvit să fie Domnul! Iată cum se confirmă prin aceste adrese de mulțumire, scrisori, care vin din partea celor care au trecut prin diverse crize, nevoi, probleme, căci Domnul este Cel care și astăzi este același care este cum a fost în trecut, cu aceeași putere, cu aceeași dragoste, cu aceeași bunăvoință. Eliberează, luminează și este Cel care ridică sufletele oamenilor. Binecuvântat să fie Domnul! De aceea, dragii mei, să fim încredințați că Dumnezeul căruia îi slujim e viu, e prezent, are putere, ascultă și lucrează. Fie ca inima noastră și trăirea noastră să fie într-o dinamică mai bogată în ceea ce privește apropierea de Domnul. Dumnezeu să fie cu noi! Cântăm două strofe dintr-o cântare în comun, deschidem Scripturile la pagina 1147. Epistola scrisă către Efeseni de Apostolul Pavel, din capitolul 4, cităm de aici versetul 11 și 12, după ce cântăm. Mai sus de stele, mai sus de nor, eu merg spre țara veșnicii splendor, spre locul veșnic. Slavă Domnului! Să ascultăm acum cuvântul Bibliei. Și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători,
pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos. Amin. Să rostim rugăciunea Tatăl nostru și în această după-masă. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne lăsa duși în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Vă rugăm să reocupați locurile, salutăm prezența voastră, dragi oaspeți, prieteni, vizitatori, căci a voastră, frați și surori, membri ai bisericii sau oaspeți veniți din alte comunități, îi salutăm și pe cei care ne urmăresc pe internet, sunt mereu împreună cu noi, cu bucurie. Dumnezeu să-și reverse binecuvântarea de pace, binecuvântarea de bucurie în inimile noastre, binecuvântarea Harului Său să curgă în viața noastră și în familiile noastre ale tuturora. Și fie seara aceasta o seară binecuvântată în prezența Domnului, în care sufletele noastre să fie zidite prin Harul Său. Lăudat să fie Domnul! Așa, după cum vedeți, aici la Amvon avem doi frați și mai sunt și în sală, mai un frate sau chiar doi. Nu știu că s-a venit și ne-am întrebat în detaliu, că n-am avut timp la început de prea multe discuții. Sunt veniți din Cernăuți, din Ucraina, sunt împreună cu noi în această după-masă, la această slujbă binecuvântată. Le spunem bun venit în România, bun venit la Timișoara, bun venit în Biserica Elim, și la timpul potrivit va avea loc prezentarea lor și alte detalii, chiar și predicarea cuvântului, care va fi rostită de către frații oaspeți care sunt împreună cu noi în această după-masă. Domnul să-i binecuvinteze! Iar acum orchestra este pregătită să slujească pentru slava Domnului cu instrumentele, cu vocile lor. Domnul să le dea binecuvântare în slujire, iar apoi după orchestră, tinerii, corul tinerilor prezenți aici, vor fi cei care vor lăuda și ei pe Domnul cu o cântare, iar în urmă, sora Tabita are versurile intitulate Mai ai nădejde. Dumnezeu să o binecuvinteze și pe Tabita. Amin.
mai ai nădejde încă, e cu tine și niciun pas tu singur n-ai să mergi, căci astăzi ce în viață te mai ține e Dumnezeu ce-ți spune, te iubesc. Mai luptă, nu-ți pierde din răbdare și nici speranța nu-ți stinge acum. Încă o clipă, soarele răsare și ai să vezi în față întregul drum. Nu s-a sfârșit dragostea sa cea caldă, el ce-a început va isprăvi în curând. Cât ai pe Domnul, poți să ai speranță și e cu tine încă pe pământ. Mai rabdă încă o vreme în care norii ți-astupă cerul, soarele din el. Poate e o clipă doar și apar zorii. De ce ai renunța când poți să speri? Amin. Orchestra din nou va continua să slujească pentru slava Domnului, iar apoi aș vrea ca fratele Ivăneț Ion, care este acel ambon, slujitor în Biserica Domnului din țara vecină, din Ucraina, în zona Cernăuț, pentru că el știe limba română, se cunosc cel mai bine, să facă prezentarea activității, a lucrării și ceea ce dânsul și a fraților, a ceea ce Domnul i-a pus pe inimă și chiar să ne împărtășească un îndemn, o învățătură din cuvântul Domnului și Domnul să-l binecuvinteze. Adevărat este că predica de bază în această seară va fi rostită de către fratele păstor Petru Carpov, care păstorește și are misiunea aceasta de a purta de grijă de bisericile din Ucraina pe o arie mult mai mare. Nu doar orașul Cernăuț, ci o arie mult mai largă, țara vecină este o țară mare, iar dânsul este supraveghetor, președinte, pe o arie mult mai mare al bisericilor de acolo. Chiar dacă nu va rosti predica în limba română, o va rosti însoțit de Duhul Domnului și fratele Ion va fi cel care îl va translata, dar la timpul potrivit. Deocamdată cântă orchestra, iar apoi fratele Ivăneț este cel care ne va împărtăși ceea ce Domnul i-a pus pe inimă, iar în urmă, după cuvântul Dumnealui, urmează iarăși tinerii cu o cântare. Thank you.
Slăvit să fie numele Domnului! Amin. Dumnezeu a binecuvântat viața noastră, Dumnezeu a binecuvântat familiile noastre și în această zi Dumnezeu a ales să ne mai dăruiască o zi. Eu zic slavă lui Dumnezeu pentru aceasta. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că viața noastră este un dar de la Dumnezeu și Dumnezeu în această zi a ales să mai dăruiască mie și nouă la toți o zi. N-a fost dator să o facă. Nu l-am obligat cu nimic pe Dumnezeu ieri ca să ne mai dea astăzi o zi. Mulți oameni din cei ce au văzut lumina zilei de ieri astăzi n-au mai ajuns să o vadă. Dar mie și nouă la toți în această seară, Dumnezeu a ales să ne dăruiască această zi, această seară. Eu zic slavă lui Dumnezeu pentru aceasta. Așa cum spunea fratele pastor, vin din regiunea Cernăuț, slujesc într-o biserică din apropierea Cernăuțului, în biserica Betel din Ostrița. Dacă pentru cineva sunt cunoscute acele zone, cred că unii din voi trebuie să știți acele zone. Sunt aici cu fratele Petro Carpo, care a fost președintele regiunii noastre Cernăuț, timp de 29 de ani. A slujit și a avut grijă a bisericilor ucrainene și a românilor la un loc. Acum, anul acesta, cu două luni în urmă, a dat această responsabilitate altui frate mai tânăr și acum e mai liber. Și am ajuns împreună cu el în această seară să fim împreună cu voi la închinare. Vreau să vă aduc salutul bisericilor noastre din Cernăuț. Este ca harul și pacea să ne însoțească pe fiecare din noi până va veni Domnul. Nu în ultimul rând aș vrea să am un cuvânt de mulțumire pentru Biserica Elim din Timișoara, pentru alte biserici din acest oraș și pentru tot cei ce mă aud în seara aceasta, dacă o îngăduie Dumnezeu să fiu aici, vreau să-mi exprim mulțumirea față de voi, față de poporul român, față de credincioșii din bisericile lui Dumnezeu, care atunci când s-a abătut această nenorocire asupra țării noastre, atunci când Dumnezeu a îngăduit ca țara noastră să fie încercată, poporul român s-a mobilizat atât de organizat încât a mirat conducerea țării noastre, încât au rămas șocați cei de la conducere, cât de organizați au fost românii din prima și a doilea zi a războiului. Eu când priveam cum slujesc tinerii la granița noastră, am avut impresia că ați știut că se începe război în țara noastră. Atât de mobilizați ați fost, atât de organizați. Au fost tineri acolo care au dat sandwich-uri, au hrănit oamenii, au primit. Au fost tineri care au transportat pe microbusuri, i-au dus în România, le-au cătat căzare, au organizat plecarea lor în alte țări din Europa. A fost o mișcare extraordinară. În seara aceasta vreau să vă spun sincer, nu sunt aici ca să vă laud, nu sunt aici ca să vă ridic în slăv. Sunt aici ca să vă spun un mulțumesc din toată inima și doresc ca Dumnezeu din cer să vă binecuvinteze. Frați și surori, găsesc scris un verset în Evrei, în epistola către evrei, spune autorul acestei epistole un verset care atât de mult îmi place și mi-e drag de el. Găsim scris în capitolul 6, versetul 10, că Dumnezeul nostru nu e un Dumnezeu nedrept care să uite osteneala voastră și dragostea pe care ați arătat-o pentru numele Lui, voi care ați ajutorat și ajutorați pe sfinți. Frați și surori, pe lângă ce că Dumnezeu nostru e bun, pe lângă ceea că e sfânt, pe lângă ceea că e drept, pe lângă ceea că e plin de dragoste, El mai are o calitate. Se spune despre Dumnezeu nostru că El nu uită. Noi ca oameni de multe ori uităm multe lucruri și în general se uită lucrurile bune în această viață. Despre Dumnezeu care îi slujim noi se spune în Biblie că El nu uită. Osteneala noastră, truda noastră, tot ceea ce facem pentru numele Lui Dumnezeu, tot ceea ce facem pentru mântuirea oamenilor, fiecare bine care îl facem, fiecare ban care îl jertfim, fiecare faptă bună, fiecare vorbă bună care o spunem, promite Dumnezeu să ne răsplătească. Dar până atunci, în seara aceasta, aș vrea să vă mulțumesc din toată inima și doresc ca Dumnezeu din ceruri să vă binecuvinteze și să vă răsplătească acest gest frumos care l-a făcut și Biserica Elim, acele ajutoare care au fost strinse, acele camioane, acele microbusuri care s-au trimis în țara noastră. Pe undeva n-am putut duce socoteala la câte alimente au ajuns în țara noastră din partea poporului român. Doresc ca Dumnezeu să vă răsplătească și să vă binecuvinteze.
Vreau în seara aceasta să vă spun că personal am fost în zona de război luna aceasta de 3 ori. Acolo unii ruși sunt foarte aproape de țara noastră, în regiunea Harkov, dacă cineva din voi ați fost sau știți, se găsește la 1000 de kilometri de la noi, de la Cernăuți. Și când am ajuns acolo prima dată, am ajuns cu grijă, frate și surori, din pricină că, slava Domnului, la noi în Cernăuți n-am auzit încă să cadă nicio bombă, n-am văzut nicio rachetă. La noi în Cernăuți e liniște, e pace, slăvit să fie numele Domnului. E singura regiune din țara noastră care încă n-a fost atinsă de bombe, de împușcături. Din când în când se pornește sirena și trebuie să ne ducem undeva să ne ascundem. Atâta ce ne deranjează pe noi în Cernăuți. Dar în alte zone ale țării noastre este foarte mult necaz. Foarte multe familii distruse, foarte multe văduve, foarte mulți copii orfani pe drumuri. Când ajung în Harkov și văd că biserica de acolo a anunțat acolo într-o zonă în apropierea acestui oraș că vor veni cu ajutoare, vor veni cu alimente. Și când ajungem acolo cu microbusul, văd vreo 700 de oameni care stau în rând cu niște cecuri, cu niște taloane ca să primească un pachet cu 8-9 kg de alimente. Atâta de mult se bucură de acele alimente, atâta de mult ne mulțumesc nouă celor ce le aducem. Oameni care au rămas fără loc de muncă, fără bani, fără alimente, fără gaz, fără lumină, fără apă, într-o stare destul de nenorocită și grea. Așteaptă să venim noi acolo și noi stăm cu ei, lăudăm pe Dumnezeu acolo, îi mângâiem, îi încurajăm. Vin femei la noi și ne roagă de cele mai multe ori și ne spune: rugați-vă pentru fiul meu, că a dispărut de vreo 3 săptămâni. Rugați-vă pentru bărbatul meu, că este luat de ruși și nu mai știu nimic de el, de o bună bucată de vreme. Și când te găsești în acea atmosferă, când dai pachete cu alimente la oameni și când în spatele tău auzi împușcături, când în spatele tău auzi că se împușcă, că se aud sunete foarte, foarte așa îngrijorătoare, vreau să vă spun că nu-i cea mai plăcută atmosferă acolo. Am ajuns ultima dată, sâmbătă dimineață, m-am pornit spre Timișoara, dar când am ajuns în joi, am fost în Harkov dimineață, am ajuns acolo în acea biserică cu care avem legătură noi acolo. S-au strâns membrii bisericii la biserică și stăteam acolo la subsol. Știți despre ce povesteau ei? Ei povesteau că la ora 11 au zburat un fel de rachetă. La ora 12 au împușcat un fel de bombă anume. Ei știu după sunetele bombelor ce fel de bombă a explodat la un colț a orașului, la altul. Și nu n-a povestesc niște lucrări de este și trăiesc cu ziua de astăzi. Ei nu-și fac planuri pe viitor. Ei în fiecare zi se adună în casa de rugăciuni, fac pachete, se duc în afara orașului și dau pachete oamenilor, dau alimente la oameni și le spun despre Domnul Iisus Hristos. În seara aceasta sunt aici, vreau să vă spun că o trebuie să ajungă alți frați aici, dar la noi în zone foarte puțini frați mai pot părăsi țara, mai pot ieși din țară și din pricină că înainte de noi a ajuns fratele Iuri din zona noastră, din raionul nostru Gherța, aici s-am pretinit cu alți frați și fratele pastor din biserica din Hierța, Filadelfia, pentru cei ce poate îl știți, fratele Luca Șotropa, trebuia să ajungă el aici, invitat de frații de aici din Timișoara, dar el n-a putut veni și m-a rugat să vin eu, să fiu purtătorul lui de cuvânt în Timișoara. Și noi suntem aici, veniți cu fratele Petro Carpo de sâmbătă, am vizitat mai multe biserici, am stat de vorbă cu mai mulți frați și vreau pe scurt să povestesc situația acestei biserici, motivul pentru care suntem în Timișoara. În țara noastră sunt foarte multe nevoi la care trebuie să reacționăm noi ca biserică, dar în seara aceasta aș vrea să aduc această nevoie și în bisericii Elim. Biserica din Gherța este formată din în jur de 60 de membri, avea când a început războiul. Au construit o clădire mare, pentru că când o construiau s-au gândit ei că va fi o școală biblică acolo. Au făcut foarte multe dormitoare, foarte multe cămeri, foarte multe viceuri, dar școala biblică s-a construit în Cernăuți și ei au rămas doar cu clădirea. Până s-a început războiul, se adunau într-o sală mai mică și n-aveau nevoie de celelalte camere, dar când s-a început războiul și când au început a năvăli oameni refugiați și deosebit mame cu copii mulți,
Această biserică a deschis ușile acestei clădiri și au primit în această casă de rugăciune foarte mulți refugiați. Acum, la momentul acesta, au în jur de 120-130 de refugiați acolo. Sunt în general mame, din pricină că bărbații sunt la front și împreună cu copiii sunt în această casă de rugăciune. Și acum acești refugiați s-au adresat la conducerea bisericii, spunându-le că ei n-au unde se întoarce. Noi cu biserica noastră am primit și noi refugiați, dar la un moment dat refugiații noștri, din pricină că s-au liniștit puțin lucrurile în orașele de unde veneau, ei s-au întors acasă. Dar în biserica din Hierța sunt niște refugiați care n-au la ce se întoarce. Casele lor, apartamentele lor au fost distruse. Și ei au apelat la biserică și au spus, noi n-avem plan să ne ducem de aici. Noi numai decât trebuie să petrecem această iarnă aici, până în primăvară. Mai departe vă vedea ce vom face. Dar biserica aceasta nu este pregătită să-i adăpostească în această iarnă, din pricină că n-au căldură în celelalte cameri. Au o fel de căldură care foarte mult le scoastă, pe lumină și foarte mult le coastă și nu pot face față. De aceea sunt aici ca să îndemn bisericile lui Dumnezeu și credincioșii, ca să fiți un ajutor pentru noi în aceste vremuri tulbure pentru țara noastră, ca această biserică să poată face față acestor cheltuieli. Frații de pe loc au făcut socotele acolo și au ajuns că au nevoie de vreo 30.000 de dolari ca să facă această căldură în această biserică. În seara aceasta îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt aici, îi mulțumesc că biserica lui Dumnezeu din România, din Timișoara, este alături de noi. Mulțumesc la toți frații care au jertfit până acum, la toți cei care au ales ca necazul nostru să fie și necazul lor, problemele noastre să fie și problemele lor. Și dorința mea, dacă ar fi să închei în această seară, aș dori să vă rog să continuați să vă rugați pentru noi, să vă rugați pentru țara noastră. Citeau aici fratele înainte de mine că fiii lui Cori recunoșteau că sabia nu-i poate scăpa pe poporul evreu. Recunoșteau fiii lui Cori că nu te poți încrede într-un arc și spuneau ei că numai Dumnezeu poate porunci izbăvirea lui Iacob. Eu cred și știu că și pentru țara noastră Dumnezeu are un timp când va porunci. Nu pot cunoaște, nu putem ști planurile și voia lui Dumnezeu. Ceea ce știm e că Dumnezeu a ales ca țara noastră să treacă prin această suferință. Și vreau să vă spun că dacă noi astăzi suntem în casă de rugăciune, dacă pe noi Dumnezeu ne-a adunat aici și ne vorbește în seara aceasta prin cuvântul Lui, la răsăritul țării noastre Dumnezeu vorbește oamenilor prin împușcături, prin bombe, prin fel de fel de rachete, prin fel de fel de explozii. Așa le vorbește Dumnezeu, frați și surori. Am văzut atâtea mărturii, am întâlnit oameni care mi-au spus că dacă n-ar fi venit războiul în țara noastră, dacă nu s-ar fi început acest necaz, eu niciodată nu l-aș fi întâlnit pe Dumnezeu. Eu niciodată n-aș fi știut despre o biserică. Eu niciodată n-aș fi știut despre Domnul Iisus Hristos. Dar odată cu acest război, odată cu acest necaz, oamenii se întorc la Dumnezeu. Oamenii își predau viața Domnului Iisus Hristos. Oamenii se alătură de biserica Domnului Iisus Hristos. Încheie legământ cu Domnul și îl slujesc pe Dumnezeu în aceste vremuri tulburi în țara noastră. Noi în regiunea Cernăuți și voi în România, încă trăim zile binecuvântate de Dumnezeu. Continuăm să rugăm pe Dumnezeu să aibă milă de noi. Ne punem încrederea noastră în Dumnezeu și mijlocim înaintea lui Dumnezeu. Stând pe bancă mă gândeam, parcă aș vrea ca și conducerea țării noastre să înțeleagă că încrederea noastră nu o putem pune în sabie, în arme, în armata țării, ci doar în Dumnezeu ne mai putem încrede și numai Dumnezeu are ultimul cuvânt în acest univers. Dumnezeu din ceruri să binecuvinteze Biserica Elim, Dumnezeu să binecuvinteze fiecare familie, Dumnezeu să binecuvinteze conducerea acestei biserici și pe toți acei ce se îngrijesc de bunul mers a Bisericii lui Hristos să fie binecuvântați de Domnul. Amin. Thank you.
activitățile din zilele următoare, vreau să precizez mâine seară, deși este vineri, la ora 18 avem o întâlnire de rugăciune. Iar apoi duminică dimineața de la ora 9 la 10 va fi ceasul rugăciunii, după care de la 10 la 12 vom serba cina Domnului. Iar seara de la ora 18 vom avea serviciu divin. Aș vrea să solicit să pășească aici în față doi tineri, membri aici în biserica noastră, Teofil din familia Stupar și Adina din familia Muntean. Puțină emoție cred că este pentru ei, dar acești doi tineri frumoși, binecuvântați de Domnul, slujind aici în biserica Elim, cunoscuți nouă, sunt cei care pe data de 12, de mâine într-o săptămână, într-o zi de vineri, vinerea viitoare, din săptămâna viitoare, la ora 14 vor păși aici la altarul casei Domnului, îndorita ținută de mire și mireasă, râvnita ținută de mire și de mireasă, ca aici să-și găsească și să primească din partea lui Dumnezeu binecuvântarea privind viața de familie. Ne bucurăm pentru ei, ca și pentru toți ceilalți tineri, și dacă îi să felicităm, îi felicităm pentru curaj. Îndrăzneala pe care au avut-o, și trebuie să ai curaj, îndrăzneală, în vremurile acestea ca să-ți formezi familie, ca să nu arzi, să te însori. Așa zice Biblia. Dragii mei, puteți să ocupați locurile, ne rugăm pentru binele vostru și Dumnezeu să-și reverse îndurarea peste fiecare. Amin. Iar acum revenim, dragi frați și surori, după aceste anunțuri și aș dori, ascultând cuvântul fratelui Ion, cu atâta zel, cu atâta râvnă și în același timp atât de înduioșat, ca unul care pășește în zona aceea de război și vede atrocitățile, nenorocirile, suferințele, lacrimile și durerile celor care sunt despărțiți, soții de soții, părinții de copii, este o situație, într-adevăr, tragedie, tragedie, este așa ceva. De aceea importantă este pacea. Sănătatea și pacea sunt două lucruri esențiale, dragii mei, de care oamenii ar trebui să țină cont și să știe să mulțumească lui Dumnezeu pentru ele. Iată că în țara vecină nu este pace, este război și este multă suferință și chiar moarte, nesiguranță. Nu eram pregătiți noi, nu știam despre lucrurile acestea, dar ne bucurăm că au trecut prin Biserica Elim și vreau să... Cunoscând biserica și spiritul pe care noi îl avem, nu de ieri, de alaltă, nu de când a început războiul ăsta, ci din totdeauna, atitudinea aceasta și spiritul de dărnicie a fost și de ospitalitate în această biserică ca o piatră de temelie a bisericii, pe lângă credință și alte lucruri. Și tocmai de aceea aș vrea să, deși nu am putut să discutăm cu comitetul și cu ceilalți, împotriva unei fapte bune nu există, dragii mei, fapta bună trebuie făcută la timpul potrivit. Că după ce trece timpul, spuneam zile trecute în familie, într-una din seri târziu, pe la 11 noaptea, veneam de undeva. Și acolo în zona unde locuiesc, în zona aceea pe unde circulă tramvaiul 7, în puterea nopții am văzut o femeie mică, slăbuță, firavă, dar așa la intersecție, întorcând un coș de gunoi să se uite în el. Am plecat, fiind presat de mașina din spate care venea și altele dând prioritate, și în sinea mea am zis, trebuia să mă opresc undeva după ce am trecut, să mă opresc să ajut. N-a ieșit pe timp de zi, de rușine, ci a ieșit pe timp de noapte. Sunt lucruri și n-am avut liniște în seara aceea, datorită acestui lucru. Sunt atâția care stau cu mâna întinsă și n-ai nicio deschidere pentru ei. Pentru că au făcut o profesie din acere.
sunt urmașii lui Gehazi. Urmașii lui Gehazi, știți voi ce a făcut el. Dar sunt unii care se chinuiesc și se duc înainte. Ceea ce mi-aș dori în seara aceasta, stimată biserică, din ceea ce avem noi prin buzunarul nostru, în poșeta noastră, în puținul nostru, poate ai lăsat în mașină. Poți să mergi la mașină să-ți iei punguța aia. Și să dăm în această seară, pentru că frații, când se încheie slujba, știți unde merg? Spre Cernăuț, spre Ucraina. Și dacă vrem mâine să facem, ei au plecat. De aceea seara aceasta este momentul în care poți să lași banii tăi de suc, de înghețată. Eu știu ce ți-ai propus. În seara aceasta să ieși poate mergând spre casă pe Corso și să zici, mai mănâncă o înghețată, mai avea un suc, merg la Mac. Pentru că și acolo. Sau alte lucruri. Dragii mei, e un moment în care să dăm poate unui copil, unei mame, plămânde, necăjită, din bănuțul nostru. Vreau să vă asigur că ceea ce se adună va ajunge acolo. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Îl invit pe fratele Iuri și noi toți ridicați pe picioare să fie cel care să rostească rugăciunea. Rugăciunea de binecuvântare privind închinarea noastră cu aceste daruri pe care le trimitem cu drag, de bună voie și cu drag, pentru cei din Ucraina. Dumnezeu să lucreze. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, ne închinăm în fața Mării Tale, îți mulțumim pentru această zi binecuvântată. Îți mulțumim, Doamne, pentru dragoste, pentru bunătatea Ta, pentru milă Ta, pentru harul Tău care este mare față de noi, Doamne. Îți mulțumim că și Tu ne-ai dat sănătate și am putut să venim în seara aceasta la închinare, lăudat și binecuvântat să fim numele Tău, Doamne. Datorită milii Tale și datorită harului Tău suntem aici, Doamne, suntem în prezența Ta și simțim Duhul Tău cel Sfânt cum ne cercetează. Îți mulțumim, Dumnezeu nostru. Doamne, eu Te rog în numele Lui Iisus Hristos să ne binecuvânți, să ne ajut să prețuim această milă Ta, Doamne. Vrem, Doamne, ca Tu să ne binecuvânți din ceruri de sus pe fiecare și pe toți cei care vor face lucrarea aceasta pentru slava Ta și pentru numele Tău, Doamne Dumnezeule. Pentru cei care sunt în nevoie astăzi, pentru cei care sunt în suferință astăzi, Doamne Dumnezeule, răsplătește la fiecare prin dragostea Ta, prin bunătatea Ta, Doamne Dumnezeu nostru. Știm, Doamne, că și Tu ne-ai vorbit și ne-ai spus odată că și Tu iubești pe cei care dăruiesc cu inimă largă. Vrem, Doamne, ca să dăruim pentru slava Ta și pentru numele Tău, Doamne. Tot ce facem noi, să facem ca numele Tău să fie proslăvit. Amin. Și cei care sunt în necaz, cei care sunt în suferință, să simțească dragostea Ta prin biserica Ta, Doamne Dumnezeu nostru. Îți mulțumim că și Tu ne asculți, îți mulțumim că ești cu noi și ești binecuvântarea noastră, ești călăuza noastră, binecuvântat și lăudat să fii numele Tău pentru toate, Împăratul nostru și Dumnezeu nostru. Amin. Amin. O, Doamne, eu aici sunt numai călător, în cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta, sus la dreapta sa. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta, sus la dreapta sa. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta, sus la dreapta sa. Un fulgur tare de vânt sunt numai pe pământ, în cerurile sfinte voi fi pe veciul sfânt. Acolo-i
veșnic eu voi sta sus la dreapta sa. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta sa. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile sfinte voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta sa. Răsunetăm al gurii mele când în cerurile sfinte voi fi pe veciul sfânt. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta pentru slava sa. Vă rugăm să reocupați locurile și vom asculta cuvântul Domnului rostit prin fratele Carpov Petru, și Domnul să-l binecuvinteze, iar fratele Ion este cel care îl va traduce. Pace Domnul, frați și surori! Primiți multe salutări din Biserica Pentecostal din Ucraina. На цьому я закінчу по-румунськи. А если опрести то те, что știu я в румуне. И дякую Богу за брата Івана. Я мучмець домой Петру фратели Івана. Який буду надіятися передасть вам те, що я хочу сказати. Care eu надеждеска ва трансмити вау те, що я хочу вам сказати. Мушу вірити, що він точно слово в слово переведе. Я кред, я кувент ку кувент ва традуче. І як добре, що є люди, які знають декілька мов. Скати дебіліка сент фраз, яка рештів май мульте лінії. Але наш Бог є чудовий Бог. Дар Дунезеу нас є стен Дунезеу мінунат. Він хрестив нас Святим Духом. Єл не ботезат пі ной ку Духу Свинт. І коли ми молимося на інших мовах. Кен ной не ругаме на алті лінії. Коли молимося по-українськи. Кен не ругаме на україняне. Коли по-румунськи. Кен не ругаме румини. Чи англійські навіть мови. Орен лімба анджелească. Або мови, які ми не розуміємо. Орен лімби, які ми не înțelegemо. Є той, який добре нас розуміє. Єсте цел, який foarte bine pe noi ne înțelege. Це наш Господь. Єсте Домнул nostru. Слава Йому. Слава Домнулу. Коротку інформацію хотів би дати. Vreau să dau o informație scurtă. Наш старший єпископ Української церкви п'ятидесятників, єпископ nostru în Biserica Pentecostală din Ucraina, Михайло Паночко. Михаил Паночко завжди передає братам в Румунію церквам, totdeauna transmite fraților din România, щирі вітання, călduroase salutări, і подяку за першу молитву, și mulțumire pentru că vă rugați, що прийняли наших людей з України покаяних і ні, pentru că ați primit refugiați din țara noastră credincioși și necredincioși, і сотні тисячі тонн грузу și допомоги, și sute de mii de tone de alimente, de greutate, вже прийшла і приходить до нас на Україну від ваших церков. Deja au ajuns la noi la Ucraina și urmează să ajungă din bisericile voastre. Тому ми щиро дякуємо. Noi vă mulțumim din suflet. І я маю цей привілей від нього передати вам теж вітання. Și am acest har ca să vă transmit din partea lui salutări. І щиро подяку. Și sincere mulțumiri. Багато років ми співпрацюємо з вашою церквою п'ятдесятників в Румунії. De foarte mulți ani noi lucrăm împreună cu bisericile voastre române din România. Бувший президент ваш брат Фіпей Павло був у нас на Україні, ми були тут у нього. Фін президентіле vostru, fratele Tipei, în anii trecuți, noi am fost la el, el a fost la noi. Мойсей Ерділян був у нас на Україні на конференції служителів. Мойсей Ерділян був на конференції ку служителі ла ной. Аксентій Лівію з Сучава і Боташани повіту з зони був у нас. Постійно є. Фратель Аксентій Лівію дін Сучава форте дес віні ла ной. Ну, і в Європі Румунія є п'ятдесятницьке царство лідер. Și în Europa, Biserica Pentecostală Română e lider, e
cea mai mare și ce împiesiatnic în România, în Europa nimai. Mai mulți frați credincioși români din alte naționalități în Europa nu sunt. Alăză de Ucraina. Dar după voi vin ucraineni. Mulțumesc, eu prățuim. De aceea noi lucrăm împreună. И дуже дякуємо Богу. Și foarte mult îi mulțumim lui Dumnezeu. За дії його благодать. Pentru harul care ne-l dă. Часів, відколи розпався Радянський Союз. Din zilele când s-a desființat Uniunea Sovietică. З 1989 року. Din 1989. Коли Бог дарував організуватися церкві п'ятидесятників в один союз в Україні. Când Dumnezeu a îngăduit ca Biserica Pentecostală să se organizeze într-un cult în Ucraina. І ще в бувшому навіть Радянському Союзі. Chiar încă în vremurile Uniunii Sovietice. На той час було десь біля 500 церков всього. În același timp în Ucraina, în țara noastră erau la 500 de biserici. На сьогодні ми маємо вже більше 1500 церков. Astăzi avem mai mult de 1000 și jumătate de biserici. І десь біля 200 тисяч членів церкви. Și undeva vreo 200 de mii de credincioși. Господь добавляє спасенник до церкви. Dumnezeu adaugă mântuiți la biserica lui. І ми вдячні Богу за це. Și noi mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. І маємо привілей в сьогоднішній вечір. Avem acest har în această seară. Мати заключення наше зібрання у вас тут, Тимішоара. Ca să avem cumva încheierea slujbilor noastre aici în Timișoara. Відвідавши не тільки ваші румунські церкви, але й там, де збираються наші переселенці. Am vizitat nu doar biserici români în Timișoara, am vizitat doar și punctele sau locurile să strâng refugiații noștri din țară. Ми будемо від'їжджати. Noi ne vom duce. Але координатор тут залишається поки що брат Юрій. Dar coordonatorul nostru va rămâne aici, fratele Юрій. Хоча він би хотів вже теж повернутися. El, dacă ar fi după dorința lui, tot ar vrea să se întoarcă. Але є праця з цими людьми, яких ви прийняли. Dar este aici o lucrare cu acești oameni din țara noastră pe care voi Але ви не можете з ними розмовляти по зрозумілою мовою. Pentru că voi nu puteți cu ei comunica, vorbi. І вони відвідують ваші зібрання. Și ei vizitează bisericile voastre. Дуже тішаться, дуже радіють. Se mângă, se bucură cu aceasta. Але хотіли би мати перекладача. Dar ar fi vrut să aibă un traducător. Тому ми просимо брата Юру, щоб він ще деякий час залишався тут. Noi l-am rugat pe fratele Юра, ca pentru un timp să mai rămână у вашій зоні і відвідував цих людей. În această zonă voastră și să aibă grijă de cei refugiați. Тому, якщо у вас буде яка інформація через ваших служителів, через брата Юру, ви зможете передати для тих людей, де вони можуть зустрічатися. Dacă la voi sunt niște informații legate de refugiații noștri, puteți prin frații voștri slujitori și prin fratele Юра, puteți afla unde se pot întâlni ei la voi aici în zona asta. Тому що більше 3 мільйонів людей з України. Pentru că mai mult decât 3 milioane de oameni din țara noastră. Вони розсіялися. S-au împrăștiat. По різних країнах. Prin mai multe țări. У нас на заході України. La noi la răsăritul țării noastre. І так, як і тут у вас деякі опинилися. Și la voi aici au venit foarte mulți. І хай Божа благодать їх тут достягне. Dorim ca harul lui Dumnezeu să fie peste ei și aici. Через любов і цю доброту. Prin dragostea Domnului Isus. Щоб Господь торкнувся їхнього серця. Dumnezeu să se atingă și de inima lor. І вони пізнали Бога. Și ca ei să-L cunoască pe Dumnezeu. Про це є наша молитва постійно. Pentru aceasta ne rugăm noi în continuu. Хай Господь благословить. Dumnezeu să binecuvinteze. І допоможе нам в ці нелегкі, непрості праці. Să ne ajute pe noi, Biserica Lui, în aceste vremuri tulburi. Хотів би з вами сьогодні ділитися Божим Словом. Vreau să împărtășesc cu voi astăzi cuvântul lui Dumnezeu. Яке залишене для нас. Care e lăsat pentru noi. І апостол Павло свого часу записав ці два вірші, які пастор зачитав. Și apostol Pavel a lăsat pentru noi aceste două versete pe care Бог pastor le-a citit. Бог поставляє в своїй церкві. Dumnezeu a dat în biserica lui. Ми маємо розуміти, що церква не є особистість, приватність пастора. Noi trebuie să înțelegem că biserica nu e ceva, nu e o organizație privată a pastorului. Але церква це є власність Господа Ісуса Христа. Biserica este його тіло. Трупом Домнului Ісус. Головою цього тіла є сам Ісус Христос. Капула цієї трупи є însăși Домнul Ісус Христос. Але в своїй церкві, dar în biserica lui, Бог поставляє служителів.
Dumnezeu pune slujitori. На різні напрямки служіння. În toate direcțiile slujirii. Я бы хотел акцентувати сьогодні. Що вreau să pun accent astăzi. Нашу з вами увагу. Atenția noastră. На 12-му вірші. La versetul 12. Приготувати святих. Pentru desăvârșirea sfinților. На діло служби. În vederea lucrării de slujire. Для збудування тіла Христова. Pentru zidirii trupului lui Hristos. Оказується. Se înțelege. Для святих потрібна підготовка. Pentru sfinți e nevoie de pregătire. Я дивився, як чудово грають ці музиканти на різних інструментах. Eu m-am uitat la cât de frumos cântă muzicanții voștri la diferite instrumente. Ми бачимо вже результат. Dar noi vedem aici doar rezultatul їхньої підготовки, якої ми не бачили. Pregătirea lor noi nu vedem. Ми можемо тільки аналізувати, дуже гарно. Noi doar putem face o analiză. Але тільки вони знають, скільки там потрібно було вивчати. Dar numai ei știu câtă muncă a trebuit în spate de învățat. Și solfegiu. Și solfegiu. Muzicnu gramotu. Și să primești o gramotă muzicală. Moi хлопці навчалися в музичній школі, то я трошки розумію. Băieții mei au învățat în școală de muzică, puțin mă înțeleg în asta. Як вони дуже хочуть. Cum ei foarte mult vreau. Але ми мусимо їх наполегливо просити і вчити. De cele mai multe ori trebuie să-i rog și să-i îndemn să învețe. Так і Бог нас з вами, брати і сестри. Așa și Dumnezeu pe noi, frați și surori. Каже, Бог покликав нас із цього світу. Se spune în cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu ne-a chemat din această lume. Вибрав нас. Ne-a ales din această lume. Зробив царственним священством. Ne-a făcut o împărăție. Народом святим. Ne-a făcut un народ, un popor sfânt. Люд власності Божої. Ne-a făcut un popor a Domnului. Ти і я, ми як церква Господа Ісуса. Tu și eu, noi ca biserica Domnului Isus Hristos. Ми є його власність. Noi suntem proprietatea lui. Він за нас заплатив. El pentru noi a plătit. Не золотом, не сріблом, писання каже. Nu cu aur, nici cu alte lucruri. Але дорогоцінною кров'ю. Dar cu sângele lui. Свого любого сина Ісуса Христа. Prin fiul său preiubit. Якому на віки слава. Pentru căruia îi dăm veșnic slavă. Тому ми є його власність. Noi suntem prioritatea lui. Але проприєтатя Господь покликав нас. Dar Dumnezeu ne-a chemat pe noi. І хоче нас навчити. Și vrea pe noi să ne învețe. Тому каже, прийдіть до мене всі. De aceea spune, veniți la mine toți. Струджені. Cei трудіть. Неможені. Și împovărați. І навчіться від мене. Și învățați de la mine. Візьміть ярмо моє. Luați jugul meu asupra voastră. Візьміть тягар мій. Luați jugul meu asupra voastră. Ярмо моє любе. Pentru că jugul meu este ușor. Тягар мій легкий. Și sarcina mea este ușoară. Знаєте, перший крок ми дуже легко робимо. Primul pas noi foarte ușor îl facem. Божа благодать торкнулася. Харо Лой Дмезо Золотинс де Ной. Ми народилися згори. Ной нам наскут ден де Сус де Ной. Читали Боже Слово. Ам читит кувенту Лой Дмезо. Братя нас навчили служителя. Фраці служитор пи Ной не умвацат. Нам треба виконати заповідь Господа Ісуса. Ной те сам вацам поручили Лой Дмезо. Ми прийняли водне хрещення. Ам привіт ботезу на напи. Ривнували. Am ревнит după Бог хрестив нас Святим Духом. Ботезу ку Духу Свинт, și Dumnezeu ne-a ботезат. Ми думаємо, що все. Și ne gândim de cele mai multe ori că e gata. Asta e tălki perșii croc. Dar acesta este doar primul pas. Який ми зробили до Господа. Pe care l-am făcut noi. І він хоче подібно, як наші немовлята, які народжуються в нас. Și el vrea ceva asemănător ca copiii noștri care se nasc în familie noastră. Відростають. În cresc. Роблять перший крок. Fac primii pași. Починають зростати. Încep să crească. Зростати. Cresc. Зростати. Cresc. І я, і ви, ми були маленькими. Și noi și eu am fost mici cândva. Потім були та, як ці молодята, які представили сьогодні. Pe urmă am fost așa ca cei tineri care au fost prezentați aici. Хтось уже 40-50 більше менші років в шлюбі. Cineva acum are 40-50 de ani în viața de familie. Нагадує свою молодість. Își aduc aminte de tinerețea lor. Але в духовному так само, брати і сестри. Dar în viața noastră spirituală. Ми маємо зростати. Noi trebuie să creștem. Ми маємо навчитися. Noi trebuie să învățăm. І ось тому ми маємо зібрання. Și pentru aceasta noi avem întâlniri în casa de rugăciune. Mai perșe зібрання нам потрібні. În primul rând, noi avem nevoie. Для того, щоб мати спільність один з одним.
pentru ca să avem părtășii unii cu alții. Vietul și prebuvate în nauții apostolice. Pentru ca să rămânem în învățătura apostolilor. Te-a făcut o prebuvală apostolică țarcă. În ceea ce au rămas primii apostoli. Diavolul сьогодні хоче обманювати християн. Діавол астаско вря са й іншелі пі крідінчош. І забрати від них спільність. Чи вря са фурі ділеї, сієї ділатич партошія. Коли ми читаємо з вами Боже Слово, воно навчає нас. Кувинтул не мваце. Що коли ми з вами, як і ной, ходимо у світлі Божого Слова. Коли ми емблема лумина кувинтулу Лю Думнезеу. І маємо спільність один із одним. Чи коли авем партешіуні ку альцій. Брати і сестри, зауважимо. Фіць атенц, фрати сестри. Так говорить Боже Слово. Аша ворбеште кувинтулу Лю Думнезеу. Записав апостол Іван в першому післанню. Оскріс апостол Іван в прима са епістоле. Коли ми ходимо у світлі Слова Божого. Коли ми емблема лумина кувинтулу Лю Думнезеу. Маємо цю спільність. Avem această părtășie. Велика обітниця є в цьому слові. Avem o mare făgăduință. Яке залишене для нас. Pe care este lăsată pentru noi. І діявол то знає. Și diavolul asta știe. Тому різними способами він старався і буде старатися. El cu orice preț se stăruie și va stărui și în continuare. Використив християн оцю спільність. Ca să furi de la credincioși această unitate, această părtășie. І знаєте чому? Și știți de ce? Тому що Боже Слово говорить нам. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu ne spune nouă. Коли ти і я ходимо як Божа дитина у світлі Божого слова. Când eu și tu îm ca un copil al lui Dumnezeu în lumina cuvântului lui Dumnezeu. І приходячи в зібрання маємо цю спільність. Și când venind în casa de rugăciune avem această legătură unii cu alții. Кров Сына Божого Иисуса Христа. Сângele Domnului Iisus Hristos. Очищає нас. Ne curățește pe noi. Від усякого гріха. De orice păcat. Aleluia. Aleluia, slavă Domnului. Запам'ятаємо, брати і сестри. Nu uităm aceasta, frați și surori. Diavolul se знає. Diavolul asta știe. Тому він перший хоче. Din причина aceasta, el primul dorește. Щоб ми не ходили в світлі Божого Слова. El nu dorește ca noi să îmblăm în lumina cuvântului lui Dumnezeu. І потім, щоб ми не мали цієї спільності. Și pe urmă, ca noi să n-avem această părtășie, această legătură unii cu alții. І тоді кров Ісуса Христа втрачає силу для нас. Și atunci sângele Domnului Iisus Hristos pierde puterea. Вона не може нас очищати. Nu ne poate pe noi curăți. Пам'ятаємо, ходімо в світлі Божого Слова. Nu uităm, suntem obligați să împăm în lumina cuvântului. І маємо спільність один із одним. Și să avem legătură unii cu alții. Хай Господь благословить нас. Dumnezeu să ne binecuvinteze la aceasta. Apostolska Церква, вона в цьому перебувала. Biserica apostolică, ea așa a trăit. Кожен день мали цю спільність. Я фікер з явом тлнир. І перебували в науці апостольській. І ерау на вецтура апостолор. У цій спільності, коли ми сходимося, брати і сестри. На часто легатури, коли ми не тлнім. Найперше ми маємо дякувати Богу. Noi mai întâi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu. Дякувати постійно. Să-i mulțumim totdeauna. За те, що він нас знайшов. Din причина, că El pe noi ne-a găsit. За те, що він нас спас. El pe noi ne-a salvat. Вирвав із того погибельного рва. Ne-a smuls din acea lume păcătoasă. Записав наші імена в книгу життя. A scris numele noastre în cartea vieții. Привів нас в свою церкву. Ne-a dus pe noi în casa Lui. Хрестив нас Святим Духом. Ne-a botezat cu Duhul Sfânt. Навчає нас. Ne învață. Провадить нас. Ne călăuzește. Не кинувши нас сиротами. Nu ne-a lăsat orfani. Дав нам силу Святого Духа. Ne-a lăsat puterea Duhului Sfânt. Щоб перемагати зло, гріх і беззаконня. Ca noi să putem birui răul. Aleluia. Aleluia. Тому ми сходимося. De aceea noi ne întâlnim. Подякувати йому. Pentru ca să-i mulțumim lui. Прославити його. Pentru ca să-l proslăvim pe el. Возвеличити ім'я його. Pentru ca să înălțăm numele lui. Превозносити його. Pentru ca să-i aducem slavă. Нашого Бога. Dumnezeului nostru. Тому що Писання говорить про 10 прокажених. Pentru că Biblia ne vorbește despre 10 leproși. Які просили милості у Ісуса. Care au cerut milă de la Domnul Isus. Ісус сказав їм: "Ідіть, покажіться священникам". Ісус їм сказав: "Дуйте і арітатися преотцям". І вони по дорозі очистилися. Și pe drum ei au fost curățiți. І тільки один повернувся. Și numai unul s-a întors. 9 десь пішли. 9 s-au dus undeva. Може, побігли до своїх сімей. Bineînțeles, s-au dus poate la familie. A odată prișou pavnic de Iisus. Dar unul s-a întors și s-a aruncat cu fața la pământ înaintea Domnului. Дякуємо. Și i-a mulțumit. Знаєте, що Ісус запитав? Știți ce l-a întrebat Domnul Iisus? Хіба не 10 очистилось? Oare n-au fost vindicați tot 10? Де 9? Dar unde sunt cei 9? Тому, брати і сестра.
De aceea, frate și surori, приходячи в день молитвы, на зібрання святых, каса де rugăciune, на adunarea sfinților, навчимося дякувати Богу, să ne învățăm mai mulțumi lui Dumnezeu, за те, що ми маємо, pentru tot ceea ce avem, и за те, навіть що ми не маємо, și chiar și pentru ceea ce n-avem, бо Писання каже, за все дякуйте, pentru că cuvântul ne învață să-i mulțumim pentru toate lucrurile, и в цьому слові за все, și în acest cuvânt pentru tot, и за хворобы, și pentru boală, и за радости, și pentru bucurii, и за сльози, și pentru lacrimă, за все дякую, și pentru tot să-i mulțumim lui Dumnezeu. Ми маємо навчитися від нашого. Noi trebuie să ne învățăm de la Domnul nostru. Що навчає його слово? Ce ne învață cuvântul lui? Și spinnosti прославляти його. În aceste întâlniri ale noastre să-l proslăvim pe el. И другий крок пребувати в науці апостолів. Și al doilea pas este să îmblăm sau să trăim în învățătura apostolilor. Навчитися від Ісуса. Să ne învățăm de la Domnul Isus. Який Христос, такий Христові в цьому світі. Cum a fost Hristos în această lume, așa să fim și noi. Hai, допоможе нам Господь. Dumnezeu să ne ajute nouă. Бо Ісус навчав. Pentru că Isus ne-a învățat. Людей мудрих, pe oameni înțelepți, і прирівняв до тих, io asemănat cu cei, хто будівельники розуміють. Ca cei care se înțeleg în construcție. Ніхто не будує на простій землі велику споруду. A spus că nimeni nu construiește o construcție serioasă pe un pământ. А фундамент гарний кладуть. Pun un fundament sau o temelie bună. Христос дуже просто сказав: на камені. Христос foarte simplu a spus: construiesc pe piatră. І мудрий будівничий каже: кладе на камінь. Și un constructor înțelept construiește pe piatră. Construiește casa lui. Приходить вітер, vine vântul, приходить бурі, vine вода, фортуни, апи, і дім стоя. Casa rămâne în picioare. А другий хазяїн будував просто на піску, dar без каменя. Alt stăpân construiește doar pe nisip. І подув вітер, și când suflă vântul, вода на перлах, când vin apele, зруйновано. Casa se dărâmă, se dărâmă. І знаєте, що Христос проводить приклада? Știți de ce Domnul Iisus spune acest exemplu? Якщо ми з вами тільки приходимо в зібрання святих, dar dacă noi doar venim în adunarea sfinților, гарно поспівали, foarte frumos cântăm, гарно пограли, foarte frumos la instrumente cântăm, Господь дарував якесь відкриття через нас, Dumnezeu ne dăruiește descoperiri, і вийшли з дому молитви, și ieșim din casa de rugăciune, і не виконуємо в нашому житті те, що ми почули, și nu împlinim în viața noastră ceea ce auzim aici. Каже Христос, що ті люди, які тільки слухають, spune Hristos că cei oameni, acei credincioși care doar ascultă, але не виконують, dar nu împlinesc, вони подібні до того, до тої людини, яка побудувала на піску. Este asemănă cu acel om care și-a construit casa pe nisip. Тому якщо ти і я, ми в цьому житті не будемо виконувати те слово, dacă eu și tu în această viață nu vom împlini cuvântul lui Dumnezeu, ми можемо подобатися до тих, noi ne putem asemăna cu cei, які будують на піску, care construiesc pe nisip. Приходить вітер, vine vântul, приходить вода, буря, vine apa, furtuna, і валиться той дім. Și se dărâmă acea casă. І твоя і моя будівля може бути зруйнована. Și a mea și a ta construcție se poate ruina. Якщо ми не будуємося на основі апостолів і пророків, dacă noi nu construim pe temelia apostolilor și a proroților, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, care piatra este Ісус Христос, наша будівля не устоїть. Dacă noi nu construim pe această piatră, духовну будівлю, casa noastră nu va rezista. Хай Бог благословить нас. Dumnezeu să ne ajute pe noi. Бути не тільки слухачами, ca să fim nu numai ascultători, не тільки читати, nu numai cei ce citesc, але і виконувати. Doar și cei ce împlinim. Навчимося від Господа Ісуса. Să ne învățăm de la Domnul Isus. Він говорив. El a spus. Я то взяв для себе приклад. Eu am luat pentru mine acest exemplu. Каже Ісус, те, що я бачив в мого Отця. El spunea că ceea ce am văzut la Tatăl meu. Те, що я чув. Ceea ce am auzit, te я говорю вам. А це я вам спом вову. Хай поможе мені і вам Господь. Dumnezeu să-mi ajute mie și vouă. Чинити, як чинив Ісус. Să împlinim cum a împlinit Isus. Він міг сказати, я прийшов чинити не свою волю. El putea spune că eu am venit să fac nu voia mea. А волю мого небесного Отця. Și voia Tatălui meu din ceruri. І ви знаєте, що в кінці свого служіння він мав відвагу сказати? Știți, în sfârșitul slujirii lui, ce a putut el să spună? Ту справу, acea lucrare, яку Отче ти мені доручив, acea lucrare care tu mi-ai încredințat-o mie, Tată, я її виконав. Eu am împlinit-o.
брати і сестра. Frate și soră. Hai допоможе Господь. Dumnezeu să ne ajute. Мені і тобі. Мені і тобі. Щоб коли наше життя буде приближатися до кінця на цій землі. Când viața noastră se va apropia de sfârșit. Ми могли так само сказати. Să putem spune și noi la fel. Батьку. Тате. Те, що ти мені доручив. Ceea ce tu mie mi-ai încredințat. Я його виконав. Eu m-am împlinit. З любов'ю. Cu dragoste. Ісус ще одне сказав. Чи Ісус сам мені спустив ще раз. І хай допоможе і нам Господь. Dumnezeu să ne ajute și pe noi. Щоб кожен день нашого життя. Ca fiecare zi din viața noastră. Ми могли так починати і так закінчувати. Să putem începe într-așa fel și într-așa fel să sfârșim. Сказати так, як Ісус сказав. Ca să putem spune cum spunea Ісус. Дуже дорогоцінні слова. Foarte scumpe cuvinte. Він сказав, ось іде князь цього світу. Я спиня, ято вини стопенитору чистий лун. Дьявол і сатана. Дьявол, сатана. Але Ісус каже, в мені він нічого не має. Дар ін мені ел німік нуарі. Брати і сестра. Frate și soră. Хай допоможе мені і вам Господь. Dumnezeu să ne ajute mie și vouă. Щоб нічого в нас дьявол нема. Ca дьявол нимик să n-aibă în viața noastră. Кажуть у нас на Буковині, ані сину під нігтем. Spune, este o vorbă la noi la Bucovina, nici măcar cât e negru pe sub unghi. Hai допоможе Господь. Dumnezeu să ne ajute. Навчитися від Ісуса. Să învățăm de la Domnul Ісус. Бо він тихий і смиренний серцем. Pentru că este blând și smerit cu inima. І каже Ісус, ви знайдете спокій душам своїм. Și Domnul Ісус a spus, voi veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Слідуючи, що Ісус робив. Un alt lucru pe care îl făcea Domnul Ісус. Він ніс людям добру новину. El a dus oamenilor vestea bună. Сьогодні це завдання для церкви. Acum, astăzi, aceasta este datoria bisericii. Нести людям добру новину. Ca să ducem oamenilor vestea bună. Ви знаєте, навіть тут у вас в Тимішоарі. Ви знаєте, chiar în Timișoara aici la voi. Ваші брати взяли нас в гості по вашій річці проплавати на кораблі тому. Фрації воштри не улад аз ін екскурсії пі ріул проплили. Трошки проплили туди і назад. Да, а мерс інтро дирекції ще на алта. І наші браті, знаючи румунську мову, балакають з тим капітаном, який там рулює. Ще фрація ноща штінд лімба румина, а чепут це інтрін конворбірі ку капітану, кари кондуча. Дивися, що вони там включили якусь радіо там на їхньому кораблі. Уінтендуні, капітан, аскультав он філді канал радіо коло лаєл. А ваше радіо «Голос Євангелія» нас запросили на інтерв'ю. Дар радіо вострю, «Воча Євангелія» не інвітат на тиші на студіо. І браття знали ту волну і кажуть їм, включіть ту волну, «Воча Євангелія». Ще фрації штіяв ачест канал, ще ан спус ла капітану са пує цел канал аколо. І його той капітан і помічник, вони навіть не знали про цю волну, «Воча Євангелія». А цел капітан ша ажуторului кари аколо, ніч макар не штіяв деспре цел канал, деспре «Воча Євангелія». Дорогі брати і сестри. Фрації сурори, скум. Ви розумієте? Ви інтелігенці? Про що це говорить? Деспре ця часто ворбеште? Коли почали говорити, що ми є віруючі люди. Când am început să le spunem că noi suntem oameni credincioși. Оказується, що люди ще не були в церкві. Am descoperit că oamenii n-au fost în biserică. Evanghelici церкві. N-au fost într-o biserică evanghelică. Тому коли ми навчаємося від Ісуса. Când noi ne învățăm de la Domnul Isus. Він не сидів тільки в храмі. El n-a stat doar în templu. Він не тільки приносив жертви. El nu doar aducea jertfe. Він не сидів тільки в кінагогу, в синагозі з Торою. El n-a stat doar în sinagogă. То сиділи тільки фарисеї і книжники. Numai фарисеї și cărturari citeau Tora acolo. А Ісус був практиком. Dar Isus a făcut multe practică. Написано, мій Ісус, він ходив містами і селами. Scrie în Evanghelie că Domnul Isus Hristos a străbătut satele și cetățile. Мав зустріч з грішними людьми. Și a avut întâlniri cu oameni păcătoși. Коли приходили ті блудниці до нього. Când au venit femeia păcătoasă. Коли приходили ті митники до нього. Când au venit vameșii la el. Ісус їх направляв до Отця. Ісус le-a condus spre Tatăl, spre mântuire. Tu misiu. Această misiune. Виконує сьогодні церква Ісуса. Astăzi trebuie să împlinească Biserica lui Hristos. Це ми з вами. Noi și voi. Для того Він дарував нам Святого Духа. De aceasta El ne-a dăruit pe Duhul Sfânt. Ви приймете силу, каже Ісус. Voi veți primi o putere din Domnul Iisus. Як зійде на вас Святий Дух. Când peste voi va coborî Duhul Sfânt. І ви будете моїми свідками. Și voi veți fi martorii mei. Я і ти, брат і сестра, є свідок Ісуса. Eu și voi sunt martorul lui Hristos. Mai сказати людям, що їх любить Бог. Ай де спус oamenilor că Dumnezeu pe ei iubește. Що Він хоче їх спасти. El dorește să-i salveze. Дарувати вічне життя. El vrea să le dăruiască viață вечную. Це робив Ісус. Asta făcea Domnul Iisus. Це робила церква Ісуса. Asta făcea biserica. І це продовжує робити і сьогодні. Și asta trebuie să continue să facă Biserica lui Hristos. Ви знаєте, я люблю
Evanghelie propovedui. Eu vreau să, mie îmi place să predic Evanghelia. Може неприємні речі я це скажу, але я цитую Боже слово. Poate eu voi spune niște lucruri neplăcute, dar знаете, eu citesc cuvântul lui Dumnezeu. Знаете, що Писання говорить? Ісус сказав. Știți ce a spus Domnul Iisus? Хто посоромиться мене? Cine se rușinează de mine? І моєї науки? Și de învățătura mea? У цьому роді лукавому грішному? În această lume păcătoasă? Чуєте? Auziți? Це Боже слово говорить. Asta cuvântul lui Dumnezeu spune. Ми приїхали, ми уїдемо. Noi am venit și noi ne ducem. Але Боже слово воно так говорить. Dar cuvântul lui Dumnezeu asta ne spune. Хто посоромиться мене і моєї науки? Cine se rușinează de mine și învățătura mea? Цьому роді лукавому я посоромлюся його. Punea Domnul Iisus Hristos că eu mă voi rușina de el. Визнати перед моїм небесним Отцем. Să-l recunosc înaintea Tatălui meu. Брат, сестра. Frate și soră. Я би не хотів. Eu n-aș vrea. Щоб Ісус не визнав перед Отцем моє ім'я. Ca Domnul Iisus să nu mă recunoască înaintea Tatălui. І для того. Și pentru aceasta. Вже більше 40 років. Mai mult de 40 de ani. Я проповідую цю Євангелію. Eu predic această Evanghelie. Сотні, можливо, більше проповідей на різних служіннях. A sute de predici la diferite служіння. При зустрічах з різними людьми. Cu întâlniri cu diferiți oameni. Стараюся. Mă stărui. Намагаюся. Pun stăruință. Сказати людям. Să spun oamenilor Божу любов. Despre dragostea lui Hristos. Vă знаєте чому? Știți pentru ce? Каже апостол Павло. Spune apostolul Pavel. Оця Євангелія, ця добра вістка. Această Evanghelie, această veste bună. Вона є сила Божа. Ea este puterea lui Dumnezeu. На спасіння. Pentru salvare. Кожному, хто вірує. Fiecărui care crede. А як увірують, якщо їм не проповідують? Dar cum pot să creadă oamenii dacă ei n-au, nu li se proповідують? Як увірують, якщо ти працюєш з кимось і нічого не говориш про Ісуса? Dar cum pot să creadă dacă tu lucrezi cu cineva și nu le spui despre Isus? Як увірують, якщо ти зустрівся з людиною і нічого не сказав про Ісуса? Dar cum pot să creadă oamenii dacă tu te-ai întâlnit cu un om și nu i-ai spus nimic despre Hristos? Тому Христос сказав: «Ідіть». De ce Христос spune: «Ідіть, «Ідіть по цілому світу, «Ідіть в тату лумя». І всьому створінню. Orice făptură. Evanghelie propovăduite. Predicați Evanghelia. Hai blăsăvit ne Господь. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Тому перший крок ми зробили з вами, ми прийшли до Ісуса. De ce? Noi primul pas am făcut, am venit la Domnul Iisus. Ми навчилися від Нього. Noi ne-am învățat la El. Але далі Христос каже. Dar mai departe Христос spune. Хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Святого. Ботезați în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. А далі Бог постав у церкві служителів. Dar mai departe Dumnezeu a pus în biserică slujitori. Приготувати святих. Ca să-i pregătească pe sfinți. На діло служіння. Pentru slujiri. Тому Христос каже: хрестіть. De ce Христос spune: ботезати. І навчіть. Și învățați. Зберігати. Să păzească. Все те, що я вам повелів, каже. Тот, чий вам поручить я. Алілуя. Алілуя. Може це нам не подобатися. Asta s-ar putea nouă să ne placă. Нам би дуже хотілося, знаєте, так по якось по традиційно. Но потім мені не плаче, а май традиційно. Каявся, увірив у Бог, хрестив Святим Духом і ішла. Все. Am crezut, m-am botezat cu Duhul Sfânt și atât. Але життя тільки почалося. Dar viața numai a început. Господь чекає наших плодів. Dumnezeu așteaptă roadele noastre. І ще один аспект, на який хотів би звернути увагу. Și mai la un aspect la care aș vrea să dau atenția. Ми, як святі люди, маємо бути готовими. Noi, ca oameni credincioși, до добрих діл. Trebuie să fim gata pentru fapte bune. Так як робив Ісус, așa a făcut Isus, і ми маємо навчитися робити. Și noi trebuie să ne învățăm a face fapte. І знаєте чому? Și știți pentru ce? Бо Христос каже. Христос spune. Час дуже швидко мене. Timpul foarte mult. Христос каже. Христос spune. Одним людям. La unii oameni. Які прийдуть. Care vor veni. Прийдіть благословення Отця Мого. Veniți binecuvântații Tatălui meu. Я був голодний. Pentru că am fost flământ. Ви не годували. Voi m-ați hrănit. Я був хворий. Я був болнав. Ви відвідали. Мас візитав. Я був у темниці, посітили. Я був фостен темниці, ви мас візитав. І люди здивуються. Уамені се вормира. Коли це, Господи, ми тебе бачили? Кина аста, Домні, ной ам факут. Коли це ми тобі зробили? Кина я астам везут. Знаєте, що у відповіді Ісус каже? Ти ці респонс Ісус. Коли ви зробили одному з найменших. Кина сфакут ла чей май не інсемнац уамені мій. Ви мені зробили, каже. Бой мій міля сфакут. Друга категорія людей. А доля категорії до амінь. Знаєте, вони будуть возмущатися. Єй все вор револта. Бо Христос каже: відійдіть від мене. Pentru că Христос не вас спонит, дучеться ви діла мені. Бо я був голодний, нагий. Pentru că я фос флемин. Хворий в темниці. Гол, ам фос болнав, ам фос в темниці. Не відвідали, не нагодували, не задягнули. Ну мац візитат, ну мац збракат, ну мац хранит. Коли це, Господи? Кина ста, Домні. Де це ми тебе бачили і не зробили? Кин, но я тебе визучу, що нам факут.
Відповідь буде та сама, коли ви не зробили одному з найменших. Респонсу ва фі тот ла філ. Уявляєте собі, брати і сестри? Ми що хочемо Ісусу зробити? Ми вриєм чова Домнулі Ісусу, що це фачем. Найдімо самого меншого. Să căutăm pe cel mai neînsemnat. Як пастор сказав за ту жіночку, яка шукала щось там. Așa cum pastorul povestea despre cea femeie care căuta un lada de gunoi. Сьогодні цих людей накажених є дуже і дуже багато. Astăzi acești oameni necăjiți sunt foarte mulți. Робімо добре діло. Facem fapte bune. І прийде час. Și vine vremea. Ісус сказав. Ісус a spus. Я вчора у брата Нілу то цей приклад говорив. Noi în biserica fratelui Nelu. Прийде час, ми пожнемо. Va veni un timp când vom secera. Тож що ми зробимо тут на цій землі? Тож що ми făcut pe acest pământ? Прийде час, ми пожнемо. Va veni o vreme când vom secera. Hai, допоможе нам Господь. Dumnezeu să ne ajute. Сіяти добре. Să semănăm bun. І вічне. Și veșnic. Прийде час. Și vine vremea. Ми те пожнемо. Când vom secera. Якщо добре. Lucruri bune. То добре. Vom secera lucruri. Якщо не добре. Dacă am semănat altceva. Каже апостол Павло до Тимофія. Одних людей гріхи є явні, вони йдуть перед ними. Spune apostol Pavel către Timotei că păcatul lor merge înaintea lor la judecată. Але є інших, які таємні. А є altora care stainici. Але вони йдуть слідкомат. Și merg în urma lor la judecată. Щоб вони не прийшли за нами слідкомат до царства Божого. Ca păcatele noastre să nu meargă în urma noastră la judecată. І не зможемо увійти в ворота царства Божого. Ca noi să nu putem intra în împărăția lui Dumnezeu. Сьогодні час звільнятися. Astăzi avem vremea când să ne eliberăm. Сьогодні час исповідуватися. І часу, коли ми мертурисим. І тому Іван записав. De aceea Ioan a scris. Коли ми визнаємо наші гріхи. Când noi recunoaștem păcatele noastre. Він. El. Наш Ісус. І al Ісус al вірний і праведний. El este credincios și drept. Простити нас. Ca să ierte. І очистити. Ca să ne curățească. Від усякої неправди. De orice neadevăr. Не ховаємо наші недоліки, наші гріхи. Să nu ascundem slăbiciunile noastre, păcatele. Визнаваємо перед Богом. Le recunoaștem înaintea lui Dumnezeu. І тоді Ісус сильний простити. Și atunci Domnul Iisus e tare, e în stare să ne ierte. Що ми сховаємо? Ceea ce noi ascundem. Кров Ісуса Христа не буде мати сили. Сильний Domnul Iisus Христос не має потери. Тому визнаваємо. De aceea să ne мертвим. І так пам'ятаємо, ми збираємося для того, щоб подякувати Богу. Așa că ținem minte, ne adunăm pentru ca să-i mulțumim lui Dumnezeu. Мати цю спільність, бо ми ходимо у світлі Божого Слова. Ca să avem această legătură unii cu alții, că noi umblăm în lumina cuvântului lui Dumnezeu. Ми маємо навчитися від Ісуса не тільки в церкві сидіти, але ходити поміж людей, містами і селами. Noi avem de învățat de la Domnul Iisus, nu doar să stăm în biserică, dar să umblăm printre oameni. І там, де ми живемо, де ми працюємо, з ким зустрічаємося. Acolo ne trăim, unde muncim, cu cine ne întâlnim. Звіщати цю добру новину. Ca să spunem oamenilor despre această veste bună. І при тому всьому. Și prin toate aceste pamятаємо робити добро всім людям. Pe lângă toate aceste, nu uităm să facem bine tuturor oamenilor. Писання закликає, а найбільше своїм повірити. Și Biblia ne învață mai ales celor în credință. Хай благословить нас з вами Господь. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Щоб ми були святими. Ca noi să fim sfinți. Приготовленими. Ca noi să fim pregătiți. Для всякого доброго діла. Pentru orice lucrare bună. І прийде наш Господар. Și vine Domnul nostru. І скаже, вірний раб. Rob credincios. Ти був вірний малом. A spune, rog credincios, tu ai fost credincios în, în puține lucruri. Uvide v radis pana tvo. Intră în bucuria stăpânului tău. Hai, допоможе мені і вам Господь. Dumnezeu să-mi ajute mie și ție. Почути ці слова. Ca să auzim aceste cuvinte. Коли ми прийдемо перед Господом. Când vom veni înaintea lui Dumnezeu. А Богу нашому. А дар Dumnezeului nostru. Який так полюбив нас. Care atât de mult ne-a iubit. Відродив нас до живої надії, упования. Ne-a născut pe noi la o nădejde vie. Через нашого Господа Ісуса Христа. Prin Domnul nostru Iisus Hristos. Хай буде вічна слава. Să fie slava Отцю, Сину і Святому Духу. Татălui, Fiului și Duhului Sfânt. Amin. Vă invit să ne ridicăm, să cântăm dintr-o cântare, după care apoi suntem cei care ne apropiem de finalul acestei slujbe și desigur că în încheiere vom fi cei care vom rosti o rugăciune, pentru că Domnul este Cel care ne binecuvintează și noi credem că El ia aminte la rugăciunile noastre și cercetează cererile pe care le avem înaintea Lui. Haideți să cântăm! Să
prin credință poți acum să ai o viață și un nou drum cu Dumnezeu, cu Dumnezeu. Ce sărbătoare atunci va fi când mirele își va întâlni, mireasa lui pe nori de slavă în văzut. Cu mintea nu poți iar gândi ce întâlnire atunci va fi, vei fi acolo și tu. Slăviți să fie Domnul! Avem această încredințare, frați și surori, că vom fi acolo. Prezența noastră aici, silința și strădania noastră, dar mai cu seamă credința pe care o avem în Cel care a plătit, care a făcut posibil această salvare a sufletelor noastre, credința noastră în El este mobilul care ne poartă de aici până acolo sus, unde este El. Slăviți să fie numele Lui! Aș vrea în încheierea acestei părtășii a noastre din această seară, părtășie binecuvântată, să avem o rugăciune mai deosebită în seara aceasta. Ne-am fi așteptat ca aceste tulburări care sunt între națiunile Pământului să se mai potolească. Trecut peste 160 de zile, dacă nu greșesc, de când aici în țara vecină, problemele sunt din zi în zi tot mai mari și se extind. Dar iată că în altă zonă a Asiei au pornit alte focare de acest gen, frați și surori, care cu siguranță că îngrijorează lumea, care gândește, care înțelege că trăim niște vremuri de învrăjbire oarecum la nivel global. Apar tulburări etnice între popoare care locuiesc în acea țară. Apar tulburări din acestea sociale între oameni, oameni care se răzvrătesc împotriva autorităților. Și să știți că după Biblie se va ajunge într-o stare din aceasta în care, din punctul acesta de vedere, va fi un apogeu al nesupunerii. Se va ajunge acolo, pentru că Biblia vorbește despre lucrul acesta. Și iată că aceste focare se întețesc în diverse zone, sub diverse forme. Ce aș dori? Spuneam chiar în seara aceasta cât de importantă este pacea. Aș vrea să ne rugăm ca Domnul să mai lase pace. Dragii mei, când El zice furtunii, potolește-te, s-a potolit furtuna. Dragii mei, factorii decisivi, aceia care decidenții, care pornesc, care întrețin, care fac lucrurile acestea, dragii mei, Domnul are soluții pentru ei, are metode și nu-i dăm noi lui Dumnezeu soluția. Noi îl rugăm să intervină, să pună capăt nebuniei oamenilor. Pentru că starea asta de nebunie care generează toate aceste tulburări nu este datorită foamei, nu este datorită unor lipsuri din acestea curente de care omul are nevoie, ci se datorează unei mândrii, unei îngânfări, unei autodestulări în care a ajuns și dorință de stăpânire, de dominare, de control. Doamne, Tu să ai controlul! Vor să ia controlul lui Dumnezeu, dragii mei, câțiva din aceștia care au coalizat împreună, dar nu le ajunge cât are. O, Doamne, cât e de mare nebunia să strigăm către Domnul, că El are putere. Doamne, intervino! Doamne, pune pace și dacă sunt oameni care îți dedați cu totul și cu totul la rău, să intervină Dumnezeu în dreptul lor. Și nu-i trebuie lui Dumnezeu săptămâni.
câteva clipe. Să știți. Ne uităm în Biblie. În câteva clipe. Nebucadnețar în câteva clipe i-a luat mintea. Și-a păscut cum pasc vitele pe imaș și-a locuit cu fiarele sălbatice. O, Doamne, cât de importantă e mintea, dar să o folosim în scopul binelui. Oamenii atât au ajuns de mintoși încât folosesc mintea, înțelepciunea, în folosul răului. Asta înseamnă că nu e înțelepciunea care vine de sus, ci înțelepciunea care Biblia o numește drăcească. Aș vrea să ne rugăm dar pentru această pace, pentru că sunt așa de mulți oameni, cei mai mulți doresc să-și crească copiii în liniște, doresc să-și mănânce pâinea muncind și în liniște, doresc să se bucure de viața pe care le-a dat-o Dumnezeu sub protecția lui Dumnezeu. Acestea sunt cei mulți, enorm de mulți. Și pentru aceasta aș vrea să ne rugăm. Iar apoi, să ne rugăm pentru călătoria fraților, să ne rugăm într-adevăr pentru, când ne rugăm pentru pace, Ucraina, China, Taiwan și așa mai departe, țările acestea și pe unde sunt probleme și sunt multe, dar să ne rugăm pentru călătoria fraților și în final să fim cei, mi-a scris cineva aceea și a venit târziu un bilețel, un tinerel a adus aici și scrie așa, vă rog să vă rugați și pentru mine că trec printr-o problemă dificilă. Doamne, dă biruință Tu! Să ne rugăm pentru toți, frații, surorile și situațiile pe care le au și Tu care ești cu vizat de anumite situații, strigă cu credință către Domnul. Încrede-te în El și vei vedea minunea, slăvit să fie Domnul și în final să mulțumim pentru seara aceasta. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea Părintelui Ceresc și părtășia Duhului Sfânt să rămână cu fiecare dintre noi până în veșnicii. Amin.
Vă rog să reocupați locurile doar pentru câteva clipe. Alături de mulțumirea care o avem din inimă față de Domnul, bunătatea, îndurarea și dragostea Lui arătată față de noi, vreau să adresez un cuvânt de mulțumire tuturor participanților la serviciile divine, care manifestați prin aceasta interesul pentru binele sufletului vostru. Al Domnului cuvânt are putere de eliberare, are putere de curățire, are putere de creștere spirituală pentru fiecare dintre noi. De aceea este important să venim în părtășia frățească, să fim prezenți la aceste părtășii și totodată să ne bucurăm de cuvântul lui Dumnezeu. Vă binecuvântăm în numele Domnului, frați, surori, prieteni și oaspeți ai casei Domnului și vă dorim să aveți parte de o seară liniștită și binecuvântată cu multă pace. Să nu lăsăm îngrijorarea, să nu lăsăm frământarea sau teama să ne cuprindă. Să fim oameni ai credinței care să ne încredem în Domnul. El ne veghează și El ne poartă de grijă, slăvit să fie El. Dar să continuăm să ne rugăm pentru binele țării în care locuim, pentru pacea lumii, dragii mei, și pentru binecuvântarea de care are nevoie omenirea. Mulțumim fraților oaspeți pentru slujire. Le mulțumim din suflet, Domnul să-i binecuvinteze și dorim să ducă salutările noastre, harul, pacea și binecuvântarea Domnului să fie peste toți credincioșii din Ucraina, dar peste întreaga Ucraina să fie puterea lui Dumnezeu. Amin. Și Dumnezeu să cerceteze și conducerea Ucrainei, să ilumineze. Amin. Și să-i apropie de El. Dacă sunteți de acord cu salutările noastre și totodată cu invitația, când au posibilitatea să ne mai viziteze, prin ridicare de mână să se vadă lucrul acesta. Dumnezeu să fie slăvit! Iar vouă tuturor vă mulțumim în final pentru contribuția dumneavoastră, prin care facem o bucurie, să știți. O bucurie celor care se bucură, care vor primi bucata de pâine sau un aliment. Vor acoperi anumite cheltuieli pe care le au sau vor crea un confort pentru cei care se adăpostesc. Nu putem decât să vă mulțumim pentru efortul vostru, iar lucrul acesta nu numai că ei se vor bucura, dar este un prilej de mulțumire și de laudă pentru Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să nu obosim, zice Scriptura, că vezi, zice, păi frate, moți, nu de mult ai mai... Duminică ne așteaptă altceva. Și vezi, zice, vai, dar nu, acum e prea des, domnule, și vară, și concedii, și cutare. Zice, ieșiri și... Dragii mei, Biblia zice să nu obosim în facerea binelui. Doamne, ajută-ne! Cu pacea Domnului, adunarea noastră se încheie aici. Amin. Acest pământ de atâtea ori când grea ispită vine s-o biruiesc prin Sfântul Tău cuvânt. Aș vrea, Iisuse, scump a Ta comoară de să-ți oglindească pururi în a mea și să dispară.